Hai noroc și bine te-am găsit la un nou videoclip pe tine. Ok, stai un pic, că am un hook de data asta, că am vorbit cu ChatGPT și mi-a zis să fac hook-uri pentru a păstra oamenii pe video și trebuie să pornesc chestbase-ul ca să vezi la ce mă refer. Ok, și gluma e că am jucat cu un jucător de 1650 și eu aveam 2000 și gluma e în felul următor. Eu am crezut că el are numai Elo 1650, dar universul a zis ține-mi berea. Da. Râs tu, te rog. Nu știu, am râs mult, mult, mult de tot la gluma asta, pentru că în general e în engleză, știi? Hold my beer. Mamă, dacă n-am râs, am râs enorm la chestia asta. Sau aș mai putea să mai zic, uneori câștigi, alteori pierzi. Uneori câștigi experiența, alteori câștigi. În fine, hai să-i dăm drumul direct la partidă, dar nu înainte de a mă prezenta. Eu mă numesc Venețanu Mihai, sunt din Târgoviște și am Elo 2100 la Classic în momentul de față și 2500 pe net. Bun, și am zis că fac videourile mai scurte, deci hai să-i dăm bătaie. Deci jucam cu negru aici și eram la Sebeș în 2023, deci acum 2 ani, și era campionatul României de șah Open. Bun, și era runda a cincea. Deci imaginează-ți că joci cu un jucător gen Elo, nu știu, tu ai Elo 1000 și pierzi cu cineva de 650. Sau uite, ceva și mai amuzant, joci cu cineva de, tu ai Elo 351 și pierzi cu un jucător de Elo 1, adică aproximativ 350 de puncte diferență. Hai să-i dăm bătaie. Am jucat apărarea franceză, cum joc eu mereu, mereu, în viața mea, mereu am jucat apărarea franceză, nu siciliana. Și D5 cum trebuie să spargi în centru de obicei, dar acum recomand pion la C5 sau, nu știu, să joci măcar închis. Deci chestia asta cu B3 mi se pare cea mai, aș vrea să zic stupidă, cea mai proastă chestie din univers, din lume, dar se pare că eu am fost cel mai prost în partida asta. Hai să vedem de ce. D5 pare natural cât de cât că vrei să deschizi centrul acum dacă ar bate, bat și eu și după aia urmează C5, cal F6, nebun de 6, cal C6, n-am nicio problemă. Aici nu cred că pierd nici dacă joc fără pionul A, sincer. Și legat la ochi și cu spatele și ce vrei tu. Nebun B2, D la E4 mi-a dat un pion, nu știu de ce, cal C3 și am jucat cal F6. Probabil că F5 e cam prea riscant, dar nu-mi dau seama acum exact de ce. Cred că joacă D3 și după aia bate cu nebunul. Și acum bate cu nebunul și are inițiativa. Păi și cum se dezvoltă mai departe? Nu știu, se dezvoltă natural și după aia joacă împotriva pionului E6. De exemplu, cal F3 face rocada mică și pune o tură pe E1 cu presiune. Așa. Bun, dar destul la analiză, nu avem nevoie de prea multă analiză. Am dezvoltat calul și mi-am apărat pionul, dame 2 și acum sigur că ar fi trebuit să joc damă de 4, dar am zis că face rocada mare și amenință iarăși. De fapt nu amenință calea la E4 pentru că pot să bat. Dar, nu știu, și acum ce aș fi jucat? Nu știu, poate cal C6 și cum își recuperează pionul totuși? Oare încearcă să joace D3 sau joacă F3 ca să-l recupereze imediat sau ce face? Joacă cal H3, cal H3 probabil cu cal G5. Da, nu merge mouse-ul bine. Da, și care e ideea? De exemplu, da, cred că pot să joc și H6 aici. Dar să zicem că joc o mutare banală, nebune 7. Care e ideea? Albul cal G5 și acum dacă joc H6, de exemplu, are calia la E4 și nu mai pot să mai bat pe E4 că îmi ia înapoi cu calul și mi-atacă dama în același timp. Deci, cam asta ar fi ideea, dar sincer pot să joc H6 și nu văd exact care e faza, care e șmecheria. Dar mă rog, probabil așa ar fi trebuit să joc și m-am gândit o vreme și am jucat nebune 7 da, foarte aiurea, dar măcar am obținut nebun F6 și trebuie să amintesc că se juca 90 de minute, eu 90 de minute, adversarul și 30 de secunde increment. Nu mai știu dacă se dă timp la mutarea 40, cred că nu, pentru că am mai jucat o partidă împotriva lui Sechere și am pierdut o partidă de luptă, foarte, foarte de luptă, care jucat, nu știu, am jucat în atac la câștig. O să arăt și partida aia, dar trebuie să ajung la litera S, după cum vezi, sunt de-abia la litera C. În fine, și nebun F6 am pus nebunii la schimb, D4. Acum aș fi foarte fericit dacă ar bate, pentru că mi-aș activa și dama. Și uite o chestie foarte amuzantă. De fapt, mai bine dă pauză la videoclip. E ca o glumă, e un trolling. Găsești cea mai bună mutare pentru negru aici. Hai să vedem de ce ești în stare, dacă ești măcar atent.
Da, cea mai bună mutare este să joci damă C3, în fine, glumesc, că acolo ți-a dama 1, sigur că da, și îl dai mat, efectiv. Nu știu de ce nu prea am haz, e cam greu să faci glume sau în fața unei camere. Cred că e mai amuzant, e mai mișto să faci live pe Twitch. Adică trebuie să am niște reacții de la oameni. Deci, desigur că n-a bătut nebunul să-mi activizeze dama, pur și simplu controlează mai mult centru și având în vedere că partida are 70 ceva de mutări, trebuie să mă mișc mai repede că să fac video mai scurt, dar voiam să zic doar atâta. Ar fi mult mai ușor dacă e să râd și să fac glume și să-mi arăt, să arăt divertismentul, umorul și de ce sunt eu în stare, ar fi fain un live pe Twitch. Probabil o să fac asta. Sau pe YouTube, live pe YouTube. Trebuie să-mi conectez canalul pe chess.com. În fine, cal de 7 să-mi dezvolt și calul. Ok, nu e nimic greșit. Acum, probabil ar fi trebuit să joc cal B6 cu idee de cal de 5 și nu știu, A5, A4 și C6 și chestii, efectiv chestii. C6, dar în continuare pot să fac asta, pot să joc cal B6. Nu știu de ce m-am grăbit eu dama A5, rege B1, poate ar fi trebuit să pun și damele la schimb totuși, damă de 5 sau ceva dacă era să continue așa. În fine, hai să vedem cum i-am luat bătaie. M-am întors înapoi cu nebunul că am zis că aici trebuie să stea nebunul și vine calul pe F6 și mai aveam o idee cu nebuna, trebuie să-i schimb nebunul și după aia să-l atac pe flancul damei, să-l atac la rege, dar e pur și simplu totul stupid. Am jucat H6, nu știu, ca la un moment dat să fac rocada și să nu-mi atârne pionul H7. Hai să vedem. C4 ocupă mai mult spațiu, cal F6 și dama E5 la schimb și am dus și dama înapoi. Deci și am îmbunătățit și dama enorm. Bine, vreau să joc nebun de 6. Dama G3 și mă face să stau rău. Adică probabil ar trebui să fac rocada aici, dar nu-mi place să mă atace. Dar nu e niciun atac. Dacă joacă, de exemplu, poate nebun C1 ca să joace nebun H6, că altceva nu văd să aibă. Nu știu, pot să joc rege H8, de exemplu, și nu are nimic. Desigur că arată cam nașpa, pentru că are toate piesele îndreptate spre mine, dar ce o să fac? Adică poate să încerce un damă H3 și un sacrificiu, dar pot să joc și cal G8 până la urmă sau orice, pot să nu-l bag în seamă. Nu știu. Nici nu știu ce mi-a recomandat asta să joc. Ah, contur cu regele? De ce nu arată nimic cu verde? Wow, E5. A, da, că e nebun aici. Deci nu poate să joace nici nebun H3. Scuze, damă H3 nu poate să joace nici damă H4 cam cal de 5, de exemplu. Deci stă în legătura nebunilor. Vezi? În fine. Hai că video e deja de peste 7 minute și 30 de secunde. G5, greșeală. Deci ăsta e un moment critic. Am făcut o greșeală enormă. Asta am stat mai mult timp pe el. Cale 5, bă, a jucat excelent. A jucat strategic foarte bine. Își pune piesele în centru. Îmi oprește atacul, încearcă să-mi blocheze poziția. Damă C7. Nu știu, voiam să pregătesc să mă dezvolt și să fac rocada mare, dar stau rău și în centru. Arată e o structură de carocan, nu mi-am scos nebunul de alb și am piesele pasive, am făcut și slăbiciuni pe flancul regelui și pe flancul damei, stau rău pe toate părțile. H5, să-i atac dama sau să blochez un pic poziția, turn G8. Nu știu ce încercam, sunt ping G4, dar cu regele în centru e absurd, e o nebunie ce fac aici. Mă rog, și acum măcar am închis poziția, nebun de 7 ca să mă dezvolt și să fac rocada mare, dar trebuia să joc turn F8 la următoarea. D5, da, și are plus pe minus, am pus deja semnul aici, are plus 2. Am făcut rocada mare pentru că urmează măcel altfel. Sau nu știu, poate ar trebui să bat odată. Deja scrie că white is clearly winning. E clar că nu pot să bat cu calul care da mai la F7, iar dacă bat cu pionul, ce-o fi calculat el? Care are legătură aici și pur și simplu poate să plece din cal. Calea la D7 și mi-atârnă toate piesele. Da, deci se deschide și tura, se deschide și nebunul și e GG. Dacă bat cu calul, de exemplu, ca să nu-mi ia aici, cred că poate să sacrifice și calitate sau are și mutări mult mai tari. Ia să vedem. Poate să ia și pionul. În cel mai rău caz poate să ia pionul sau joacă nebun B5 cu amenințări. Na, amenințări foarte, foarte dure. De exemplu, damă F6, sunt legat pe toate părțile. Da, deci mi-am luat bătaie rău de la un jucător de 1650, am făcut rocada mare repede ca să-mi apă regele, dar urmează mutarea D6 briliantă. Dama aia la D6, la nebunia la D6 e clar că îmi pică calul. Dama aia la D6, calea la F7, da, furculiță. Și ar trebui să fac și o serie de șah, poate cu chestii specifice pentru începători, pentru el 1000, 1200 sau 1400, chestii de tactică sau o singură strategie, o singură poziție și o singură idee, un singur topic jocul de cai dubli sau jocul de nebun, perechea de nebun și așa mai departe. Și aici a câștigat calitatea și după aia se învârte cu nebunul. Desigur că putea să-mi ia
și aici, dar n-a vrut să intre în complicații cu, nu știu, dama aia la ce-aș fi jucat? Turn F8, poate și îmi recuperez nebunul, probabil, da, și ameninț în continuare dama aia la B3, deci n-a vrut să dea nebunul pe cal, deci nebun C2 și turn F8 trebuie să joc oricum și aici probabil că trebuia să joc C5 sau să bat și după aia să joc pion la C5 cu ideea nebun C6 și cal G8 ca să ne schimb măcar tura, dar deja e rău, cam calitate în minus, deci hai să arăt partida mai repede, a reușit să schimbe damele și am dus tura înapoi, mi-am deschis un pic tura mea, măcar pionii sunt egali, da? Am calitate în minus și aici, fără vreo justificare, am dat pionul ăsta, dar mai rău de atâta, l-am lăsat să intre cu turele în joc, dar oricum puteam să cedez foarte bine aici. Aici, după, mai ales după mutarea asta de nebună, adică asta e o gafă, pot să pun două semne de întrebare. În loc de asta, ce ar trebui să joc? Probabil să vin cu tura un pic sau să vin cu calul înapoi. Să vin cu calul înapoi și după aia poate să nu știu, întâi să apăr pionul, să activizez nebunul, da, și nu pot să fac săgeți. În fine, deci nebun C6, puteam să cedez aici, ideea mea e să joc nebun G2 și să dau pionul ăsta pentru pionul din H3, dar desigur că nebun E4 și acum dacă iei pionul, te invit să pui pauză la videoclip și să găsești continuarea pentru alb cu care câștigă. Deci, practic, are un mat forțat în vreo 5 mutări, 6 mutări. Îți dau câteva secunde, poți să pui pauză, dacă n-ai pus pauză, ghinion, turn C6 sau, mă rog, și turn E7 funcționează, văd. Și de exemplu, după rege C8, am nebun B7, rege B8, singura mutare, turn D8, rege A7, singura mutare, nebun D5, de exemplu, m-a încolțit cu turele. Acum, ca să nu-mi iau mat, ar trebui să dau calul și după aia să dau tura, dar dacă mă duc sus, de exemplu, turna 8. Dacă ai găsit cu secvența asta, dacă ai găsit continuarea asta foarte tare, foarte bine, dacă ai lăsat și comentariul mai jos, te felicit și te aplaud. Și te îmbrățișez dacă erai lângă mine. Dar poți să-ți imaginezi chestia asta. Desigur că merge și tu în C6 probabil. Și na. În fine, deci de asta nu i-am luat pionul și mi-am dat seama că am gafat pur și simplu pionul pe E6, am schimbat nebunii și după aia mai încercat să mai joc un pic, și are tura activă, am încercat să țin linia a doua și am reușit să recuperez tura, am făcut șac și tură, dar deja e prea târziu pentru că are doi pioni în plus și turn F3, da, turn F3 G5, e clar că dă drumul la pion și practic eu ar trebui să rămân cu tura aici, nu pot să mă duc să iau pionii. Da, bine, probabil că trebuia să joc tur F3 oricum, că avea rege G2. Dar aici rege C6 și trebuia să stau pe loc să mai lupt rege G2, tur F4, să încerc să lupt așa, de exemplu, nu știu dacă ar fi jucat chiar în felul ăsta, tot are poziție câștigată, dar măcar oferea mai multe șanse de a ține poziția. Dar în fine, poate te regăsești în chestia asta, cum am zis la începutul videoclipului, dacă joci cu cineva mai slab sau mai slab cotat și ești favorit. Deci eu am la pionul care este o greșeală, pentru că acum dă direct drumul la pion, șah și turne 8, turne 1 ca să mă grăbesc, doar că acum, de exemplu, dacă nu mă duceam să iau pionul sau, uite, cum ai văzut în varianta asta, nu dădea drumul la pionul F. Și ce s-a întâmplat în partidă? A reușit să dea drumul la pionul F, am fost lacom să mă duc să iau un pion și mai avea un singur pion în plus, dar dă drumul la pionul F și dă drumul și la rege și își recuperează pionul și se duce cu pionii, regele meu e pasiv, mai câștigă încă unul. Deja nu mai am ce să mai fac, nu pot să iau nici pionul ăsta pentru că poate să dea un șac, de exemplu, sau să împingă direct. Da, și e GG. Da. Deci, na, puteam să cedez foarte bine, dar am jucat până la mat. Eu cum sunt un gentleman și Mr. Fighter Chess, că e denumirea mea nouă. Și da, cu domnul Chis Bogdan Vasile, ca să-i fac și reclamă, și la Sebeș s-a jucat în 2023, cum mi-am luat eu arfe la momentul respectiv și am zis că sunt pregătit să joc la Open cu maestri FIDE, maestri internaționali și mari maestri, deși mă pregătisem, ia acum să vorbesc, să fac imaginea mare că am terminat partida, deși mă pregătisem la șah și studiasem multe cărți, totuși se pare că nu eram suficient de pregătit sau cel puțin emoțional. Acum dau din casă un pic, emoțional nu eram pregătit, am avut multe probleme în sensul că certuri cu tata și probleme de familie și supărări și tensiuni și așa mai departe, dar nu contează, în fine, nu intru în detalii, deci am dat prea multe detalii, am zis prea mult din casă, dar poți să te regăsești. Deci, ce învățăm din chestia asta, din partida asta și din turneul ăsta? Da, și apropo, după turneul ăsta, cred că aveam minus 20 la el sau minus 10 la el, ceva, minus 15, care am reușit să ameliorez un pic durerea, o să mai vezi partide pierdute, dar ce învățăm? Unu, lasă tot bagajul de informat
cel puțin de supărări, gânduri și așa mai departe, lasă-l acasă, lasă toate emoțiile acasă, nu te încărca negativ, nu te certa, caută să fii cât mai relaxat în timpul unui turneu, mai ales în timpul unui turneu foarte, foarte important de rangul campionatul național al României și așa mai departe. Ce mai învățăm din partidă? Nu juca prost, nu juca slab, joacă principial, controlează centru, nu știu, dacă stai mai rău, poate îi propui și o remiză adversarului doar ca să nu pierzi. Încearcă să tragi cu dinții de partidă, încearcă să găsești resurse, dar calculează și, nu știu, dă cu niște apă pe față dacă tot simți chestii negative, gânduri negative în cap sau că nu ești bun de nimic, că nu trebuie să te duci la server sau că nu trebuia să joci în turneu, că trebuia să te pregătești mai mult așa sau că nu te susține nimeni. Na, e un pic cam emoționant, dar asta e, învățăm. Se pare că n-a ieșit nimeni din șifonier. Poate așa ar mai trebui să mai folosesc hook-uri. Sau, de exemplu, la ușă. Ia, în partea asta trebuie să arăt. Sau ușă. A, nu, ușa așa, că e în oglindă. N-a intrat nimeni pe ușă, n-a ieșit nimeni. Da? Deci ar trebui să fac hook-uri la videoclipurile mele. Na, ce să zic, învățăm din partidele astea, dar de asta fac seria de partide pierdute. Sper să o termin odată, că e un pic cam rușinos să fiu sincer când dai cover la partide pierdute, dar asta ți-aduc într-un fel imunitate, să zic așa. Dacă le analizezi, dacă obții niște lecții, dacă înveți din greșeli și da, dacă te oprești și încerci să înțelegi ce s-a întâmplat, nu doar pe tablă, dar și psihologic și practic, să nu mai repeți ceea ce ai făcut și de mindset, mentorat și na, și ce mai voiam eu să zic? Da, și la șah, să analizezi și să aprofundezi, asta voiam să zic, să aprofundezi, deschideri noi, lecții noi, joc de mijloc, finalul și așa mai departe. Da. Și cam asta e, cam asta a fost partida de azi. Sper că ți-a plăcut. Dacă ți-a plăcut, susține-mă, împărtășește cu cineva. E cel mai simplu mod de a mă susține, de a susține canalul. A, da, și am încă o chestie. Uite, poți să te simți liber, nu e nicio obligație, nimic. Am deschis, am lucrat toată ziua azi. Am muncit la un studiu de caz gratis. Cum am trecut de la 1400 la 2100, cum am reușit să progresez în decurs de 8 ani. Deci dacă te interesează, uite, o să las un link în descriere și na, poți să vezi studiul de caz, e un videoclip și na, vezi pe mai departe. Deci da, dacă ți-a plăcut, am zis cum să mă susții, poți să dai un share, poți să vorbești prin viu grai, poți să povestești cuiva și până la data viitoare rămânem aproape, ține legătura, ai grijă de tine, sper că ți-a plăcut din nou, de 3 ori, de 5 ori, o să repet mereu, încerc să le fac cât mai calitative și na, să mă îmbunătățesc. Mersi de vizionare, îți mulțumesc pentru atenția ta. E cea mai importantă resursă, cea mai bună resursă și ne auzim la anul. Glumesc, la următorul videoclip. Ciao!